Salutare, fraților, și bun venit la un episod de pe acest canal. Azi o să vă spun ceva. Nu vreau să jucați balena albastră, jocul rus care a omorât 130 de oameni în Rusia și 6 oameni la noi aici în România. Deci vă rog să nu vă apucați de balena albastră. Nu vreau să jucați. Ce ar zice părinții voștri dacă ați juca balena albastră? Adică, ce reacție ar avea? Pe bune. Uite, eu am întrebat-o pe sora mea ce este balena albastră, nici n-am știut prima oară. Și m-am uitat pe YouTube, am scris balena albastră, what the fuck, man. Ce, când am fost acolo, am văzut. Hai, de capul meu. Da. Este un joc foarte, foarte de groază, deci nu vreau să vă jucați. Adică nici să nu intrați pe pagina lui. Bine, pe pagina o să intru eu, că o să vă arăt acum ce este pe pagină. O să intru eu pe pagină, o să mă risc eu. Dar să nu faceți prostia să intrați pe Magazin Play, să scrieți și să instalați F50 sau pe Google. Pe Google, pardon, F50. Să nu scrieți, deci vă rog eu. Ok, hai să vă arăt și pagina lor și un videoclip, să vedem. Să vedeți și voi ce este balena albastră. Deci, fraților, să nu vă jucați în viața voastră balena albastră, deoarece nu este bine să vă jucați balena albastră. Deci acum eu o să vă arăt chiar site-ul lor pe care puteți intra, dar eu vă spun să nu intrați. Uitați, intrăm pe Google și scriem WWK. Uitați, WWK. Intrăm pe el. Și ia uitați, acesta este site-ul rus. Nu, eu nu vreau să intru pe acest site, nu vreau să mă joc acest joc. Chiar nu vreau să joc. Mai ne intru pe altceva. O să intru mai bine pe YouTube. Acesta este site-ul pe care eu vi l-am spus. Acesta este site-ul meu rus. Acum o să ies neapărat, nu vreau să stau pe el, o să scriu YouTube. Nu, eu ies de pe el. Da. Deci, cum v-am spus, să nu jucați acest